rugat azi? Doar câteva secunde. Lasă-mă să mă rog pentru tine. Poate că în inima ta simți greutăți pe care le porți singur. Poate lupți cu frici și nesiguranțe care te apasă. În mijlocul acestor încercări, vreau să-ți aduc aminte că Dumnezeu e aici, alături de tine, pregătit să-ți ofere pacea și sprijinul de care ai nevoie. Doamne, mă rog pentru cel care ascultă această rugăciune. Știu că viața poate fi dificilă și că povara pe care o poartă poate părea insuportabilă. Îți cer să le dai putere să continue, să le umpli inima cu pace și speranță. Doamne, Tu ești Cel care aduce lumină în întuneric, Cel care vindecă rănile nevăzute. Îți cer să le fii alături, să le oferi curajul să treacă prin orice încercare. Dacă ai simțit că această rugăciune te-a atins, ia-ți un moment să reflectezi. Scrie în comentarii Amin sau Eu cred și trimite acest mesaj cuiva care are nevoie de el. Dumnezeu să te binecuvânteze și să-ți aducă liniștea pe care o cauți.